doamnelor și domnilor, spectaculoase toate meciurile de până acum. Oricare dintre acestea ar fi putut fi chiar main event, după părerea mea. Continuăm însă cu cel de-al șaselea, al șaselea meci. Doamnelor și domnilor, în colțul albastru, din Brăila, are 20 de ani. 1,90 înălțime, crește în puțin 80 de kilograme. Are 3 meciuri, dintre care 3 victorii, 2 chiar prin knockout. Este multiplu campion național la amatori. Spune că acest meci este o oportunitate de dezvoltare în cariera sa de sportiv. Este antrenat de Dan Căpățână la CS Urban Warrior Gym. Doamnelor și domnilor, Florea Leonard! Mergem mai departe și avem meciul dintre Leonard Florea și Andrei Andreescu la 80 de kilograme. Leonard Florea este un sportiv cu 3 victorii, 2 knockout-uri, neînvins la profesioniști, vine din Brăila, 1,90 m înălțime pentru el, de la clubul CS Urban Warrior Gym. Antrenor Dan Căpățână, este multiplu campion național la amatori, provine din box și este student la Facultatea de Fizică și Sport din Galați. Vine din Buzău, are 21 de ani, 1,85 înălțime, 81 de kilograme. În total are 31 de meciuri, 30 la amatori, unul singur la profesioniști. Este campion național și mondial la amatori. Este antrenat de Arghil Valentin la Street Fight Buzău. Doamnelor și domnilor, în colțul roșu, Andrei Andreescu! Iată-l și pe adversarul său, Andrei Andreescu, din născut în Ehoiu, care stă la Buzău acum. 1,85 m înălțime, 80 de kilograme pentru Andreescu. Are 30 de lupte la amatori, una la profesioniști. A înregistrat până în acest moment 20 de victorii, 11 înfrângeri. Campion național și campion mondial la amatori, vine de la Street Fight Buzău, unde este antrenat de Valentin Arghil. Cel care va învinge în meciul acesta va merge mai departe în Dynamite Fighting Show. Este un meci așadar între cei doi, decisiv cumva. Învingătorul dintre Florea și Andreescu o să obțină o luptă în Dynamite Fighting Show. Tocmai de aceea se numește această gală Road to Dynamite, pentru că promotorul galei Dynamite Fighting Show să vină și să comanda stop, nu loviți după stop. Bateți selecteze de aici luptători importanți care să poată arbitru, merge mai departe arbitru, în Dynamite. Arbitru, timp, fight! Începe prima repriză. Se aruncă acolo Florea peste adversarul său. Fight! Florea, se vede, este mai înalt față de Andreescu. Nu cu mult, sunt vreo 5 cm, dar se văd acești centimetri. S-a aruncat Andreescu peste Florea. Stop! Vine croșeul de stânga, din nou o stângă la corp pentru Florea, care rămâne cumva că am descoperit Florea și adversarul său s-a aruncat peste el. Andreescu acum cu o dreaptă la capul lui Florea. Încă o stângă bună pentru Florea. Încearcă cu brațul din față să-l țină la distanță pe adversarul său și acum o lovitură înaltă la capul lui Andreescu. Andreescu cu două lovituri de braț și o încercare de lovitură de picior, alunecă acolo Florea. Fight! Schimbul de lovitură între cei doi, pică la podea Leonard Florea. Andreescu a și lovit cu genunchiul în timp ce adversarul său cădea. High kick-ul. Lovitură de genunchi trimisă de Andreescu. Florea încearcă și o serie de brațe. Acum cam larg loviturile și genunchiul la corp. Vine aproape Andreescu acum de adversarul său. Florea încearcă să-l țină la distanță cu brațul din față.
genunchi bun pentru Florea. Directă de stânga. Încă o dată două directe. Andreescu cu o lovitură bună de dreapta și o stângă la capul adversarului. Încercare de croșeu de stânga. Schimburi din nou de lovituri între cei doi. Directă de stânga, lovitură joasă de picior. High kick-ul acum a lui Florea. Leonardo Florea încearcă să fie mai activ din nou, directă de stânga, după care lovitură la capul adversarului de picior. 10 secunde rămase. O primă repriză în care cei doi au încercat să lovească, au căutat ținta. Poate un plus la anumite, în anumite momente pentru Florea, când a încercat să se folosească de alungea superioară. Vedem momentele importante din această primă repriză. Aici Andreescu cu un atac cu câteva lovituri spre capul adversarului. Eschivele lui Florea n-au fost lovituri atât de clare, n-au fost lovituri curate din partea celor doi. Momente în care cei doi luptători parcă au încercat să se cunoască. Să vedem cum o să arate următoarele... Arbitru, minute arbitru, din această luptă, două reprize rămase. Andreescu cu acele mănuși albastre, acele mănuși roșii. Florea cu mănușile albastre. Andreescu a fost cel care a inițiat primul atac. Florea răspunde acum, sunt lovituri schimbate de cei doi. Pe pas înainte vine croșeul de dreapta lui Florea. Pe pas înainte Andreescu încearcă să ține centrul ringului. Trimite lovitura la cap. Acum o serie bună pentru Florea. Din nou o stânga lui Florea. Un sportiv care provine din box. Mă așteptam să văd mai multe lovituri de brațe și mai clare din partea sa. Acum a aruncat acel croșeu de stânga. Cercă o lovitură de picior. Garda de multe ori este ca un box pentru Florea. Acum a încercat acel lovitură cu brațul stâng. Din nou două lovituri la capul adversarului. High kick-ul ratat de Andreescu. Din nou un high kick al lui Florea. Andreescu pune presiune pe adversarul său. L-a prins în colțul ringului, dar meciul este întrerupt. Pas înainte făcut de Andreescu, high kick-ul lui Florea, o lovitură telefonată, așa ca și aceasta a doua. Le-a văzut Andreescu fără probleme, din nou serie a lui Florea. Din nou seria lui Andreescu, care a reușit aceste lovituri din serviciu cu genunchiul. Au fost momente în care ambii sportivi au încercat să lovească, dar se obstrucționează cumva unul pe celălalt. De multe ori lupta este încălcită. Andreescu un pas înainte, ușor, ușor încearcă să vină aproape de adversarul său, să se apropie, trimite o stângă la capul lui Florea. Stânga și low kick. Din nou serie de brațe pentru Florea. Andreescu răspunde și ține centrul ringului. Andreescu parcă mai determinat în această repriză a doua să inițieze mai multe atacuri. Stop.
S-a încheiat runda a doua. O luptă echilibrată până în acest moment între cei doi sportivi. Vedem momentele importante din repriza a doua aici, high kick-ul, dacă intra în plină acea lovitură. Faptul că Andreescu a ținut centrul ringului, a atacat mai mult, a avut câteva lovituri clare în plus față de adversarul său, s-ar putea să-i ofere un plus în această rundă a doua. Suntem în ultimele 3 minute. Repriza a treia cu Andreescu, care se duce peste adversarul său și cât pe ce se cade din ring, la încercarea de a lovi cu genunchiul din săritură. Din nou genunchi la capul adversarului, încă unul. Încearcă Andreescu aceste lovituri, sunt foarte înalți cei doi luptători. Cred că s-a lovit un pic cap în cap și a fost și o accidentare acolo la fruntea lui Florea, care tot face pas înapoi, se retrage. Andreescu este mai hotărât, lovește mai mult în această rundă a treia. A început bine în primele 30 de secunde Andrei Andreescu. Cât pe ce din nou se iasă cei doi din ring, corzile puțin cam slabe, dar și faptul că cei doi sunt înalți. Tot încearcă să alerge Florea de adversarul său. Andreescu reușește de multe ori să-i taie calea. Florea este la, nu știu, a câta tură de ring, dar a făcut câteva în această repriză a treia. Suntem aproape la jumătatea rundei. Andreescu a început bine, puternic, în forță, mai hotărât, determinat în această repriză a treia. Încearcă să puncteze mai mult, să lovească adversarul său. Nici pe contră măcar nu prea a lovit. Acum încearcă o directă de stânga, a întins acolo brațul, dar departe. Acum a fost o lovitură ceva mai clară, încă una pentru Florea. Totuși Florea a lovit mai mult cu antebrațul, chiar spre cot a fost zona cu care a conectat luptătorul Brăilean. Da, foarte, aleargă continuare Florea. Iar Andreescu este cel care încearcă să lovească. Acum Florea îl întoarce cumva pe adversarul său, trimite și el un genunchi, după care a ratat lovitura cu brațul din față. Acum pune puțin presiune și Florea pe adversarul său. Florea se duce un pas, doi înapoi, după care îi face semn lui Andreescu să vină la bătaie, dar asta a făcut Andreescu toată repriza. Florea a fost cel care a alergat mai mult. Direcția de stânga. Da, s-a încheiat meciul între cei doi. Trei reprize între Andreescu și Florea. Să vedem care va fi decizia arbitrilor la finalul celor 9 minute. Iată loviturile celor doi luptători, schimburile între Florea și Andreescu. Un plus pentru Andreescu, cel puțin la capitolul și la faptul că a ținut centrul ringului. Să vedem care va fi decizia judecătorilor și cine dintre cei doi va prinde un loc la Dynamite Fighting Show. Decizie unanimă.
colțul roșu, Andrei Andreescu. Da, victorie pentru Andrei Andreescu, care a fost mai bun în ultima repriză. Premiul va fi mânat de Florin Lopătaru de, de la Manoi Trans. Din partea Dynamite Fighting Show, domnul Alin Huiu asigură trecerea mai departe în următoarea gală în piramida Dynamite Fighting Show. Andrei Andreescu. Premiul va fi în mâna de